Bună seara și bine v-am regăsit! O zi lungă, cu multe răsturnări de situație astăzi. Cel mai important lucru, cred că a fost anunțat spre seară, și anume faptul că președintele Maia Sandu a decis să vină din nou în Parlament cu candidatura Nataliei Gavriliță, deși socialiștii au venit și ei cu o candidatură la prânz, în timp ce Natalia Gavriliță era la Parlament și își prezenta programul de activitate, răspundea la întrebări. De asemenea, socialiștii au anunțat astăzi crearea unei majorități. Ce se întâmplă mai departe? Și Platforma DA a venit cu un candidat, este vorba despre Andrei Năstase într-un guvern minoritar. Iată că s-au întâmplat foarte multe lucruri. Nu știu în ce măsură am reușit cu toții să ținem pasul cu toate aceste evenimente. Încercăm astăzi să înțelegem ce s-a întâmplat astăzi și ce urmează să se întâmple. Va fi o emisiune mai lungă cu mai mulți protagoniști, dar dați-mi voie pentru început să o prezint pe doamna Gavriliță, care este la noi în această seară. Bună seara! Bună seara! Să vă felicit pentru astăzi sau să nu vă felicit, că nu știu cum să procedez. Cred că mă veți putea felicita pe mine și pe cetățenii Moldovei atunci când vom ști când vor avea loc alegerile anticipate și când vom avea șansa să curățim și să resetăm acest parlament. Dar când vom ști acest lucru? Dacă puteți să ne spuneți, când vom ști când vor avea loc sau nu alegerile anticipate? Ca să pun lucrurile într-un context, la alegerile din noiembrie 2020, cetățenii i-au dat un mandat foarte puternic președintelui Maia Sandu pentru o schimbare. Deci cetățenii își doresc un alt fel de stat, un stat care se preocupă de nevoile cetățenilor, instituțiile căruia lucrează pentru cetățeni, și aceasta poate fi realizat doar cu o majoritate parlamentară curată și cu un guvern integru și responsabil. Am încercat, vorbesc acum despre Partidul Acțiune și Solidaritate, împreună cu președintele Maia Sandu, să găsim cea mai scurtă cale la alegerile anticipate. După decizia Curții Constituționale, care a spus că pentru dizolvarea Parlamentului trebuie să existe acțiuni ale Parlamentului, unica cale pe care o puteam urma pentru a declanșa alegerile anticipate era prezentarea unui candidat la prim-ministru și a unui guvern și picarea de cel puțin două ori a exact unui guvern. Dar până, deci, da. Urmăm niște proceduri constituționale și, de fapt, luptăm pentru ceea ce au vrut oamenii sau ceea ce au cerut oamenii atunci când au susținut programul anticorupție, pro-dezvoltare a Maia Sandu. Dar dacă Maia Sandu ar fi venit cu această candidatură în decembrie, așa cum spun socialiștii, da? Nu s-ar fi câștigat timp, pentru că totuși a venit cu candidatura dumneavoastră mult mai târziu. Deși a fost procedura de investire, da, pe 24, ar fi putut să vină foarte repede și s-ar fi epuizat poate ambele situații, da? De prezentare în Parlament și supunere, da? A votului. Probabil că cetățenii își amintesc că am căutat o altă cale, mai rapidă, pentru dizolvarea Parlamentului și crearea condițiilor pentru alegeri anticipate. Adică autodizolvarea. Autodizolvarea Parlamentului. După decizia Curții Constituționale, care a spus că autodizolvarea nu este o cale spre anticipate, imediat a urmat în câteva zile nominalizarea mea în calitate de candidat la prim-ministru. Astăzi, spre seară, la 5:30, dacă mi-amintesc eu exact, după consultări cu fracțiunile parlamentare, 6:30, după consultări cu fracțiunile parlamentare, Maia Sandu a apărut într-un briefing de presă și a anunțat că, din motive care țin de lipsa de integritate a unor deputați care fac parte din această majoritate constituită astăzi, vă înaintează din nou, da, la funcția de prim-ministru, refuzând candidatura propusă de către Partidul Socialiștilor. A fost o surpriză pentru dumneavoastră sau știați, sau era din start stabilit acest lucru?
Nu era o surpriză, evident că discutăm cu președintele Maia Sandu, deci ea a discutat cu mine înainte ca să fiu înaintată a doua oară. Am mai spus-o cu alte ocazii, am spus-o în Parlament astăzi și o repet și pentru telespectatori, că sunt un jucător de echipă. Cred că pentru a aduce țara pe cale de modernitate și de însănătoșire avem nevoie de mulți oameni, este nevoie de toți oamenii buni a acestei țări și sunt parte a Partidului Acțiune și Solidaritate. Mi-am asumat acest rol cu toată responsabilitatea. În caz că am fi votați sau vom fi votați, suntem gata, pregătiți ca să venim cu măsuri foarte clare, anticriză, care ar mări veniturile cetățenilor, care ar ajuta oamenii de afaceri pe timp de criză și cu acțiuni foarte dure anticorupție, pentru ca să realizăm acest mandat oferit de cetățeni. Deci, dincolo de toate chițăbușurile juridice, să le spun eu, cel mai important este că oamenii din Moldova au spus foarte clar, noi vrem altceva, noi vrem să pornim pe calea unui stat care să nu fie corupt, care să se gândească la cetățeni și nu la îmbogățirea câtorva persoane. Și aceasta poate fi realizată atunci când curățim instituțiile statului de aceste elemente astăzi criminale. Ați vorbit cu doamna Sandu la telefon sau v-ați văzut după votul în Parlament? Ne-am văzut după votul în Parlament. Și ați discutat despre da. Eventuala sau despre faptul că veți fi înaintată pentru a doua oară. Întrebarea mea era dacă la această înțelegere nu s-a ajuns din start, pentru că, să vă spun sincer, situația aceasta este, cum să vă spun, absolut paradoxală. Da. Pentru că noi suntem obișnuiți, ca să spunem că noul cabinet vine în Parlament pentru a cere vot de încredere, dar astăzi ați venit să nu cereți vot de încredere. Deși v-ați luat în serios acest rol și ați prezentat de la tribuna Parlamentului programul de guvernare, cabinetul de miniștri, s-a răspuns la întrebări și așa mai departe, totuși la final, adică știați cu ce se va încheia acest proces. Vreau să vă întreb în primul rând, cum ați acceptat această situație, da? Pentru că, uitați-vă, astăzi deputații au vorbit cu toții despre circ. Nu contează din care fracțiune parlamentară a fost, din toate fracțiunile, indiferent de culoare, s-a rostit acest cuvânt, da? Fiecare având motivele lui, ca să spun asta. Deci, dumneavoastră, în ce condiții ați acceptat această situație? Știind că ce final are, da? Ați pus niște condiții? Inițial nu era foarte clar dacă voi fi votată sau nu, sau guvernul pe care îl prezint va fi votat sau nu, pentru că știm foarte clar că nimeni, în afară de Partidul Acțiune și Solidaritate, cu adevărat nu își dorește anticipatele. Cel puțin așa intuim din acțiunile celor din deci fracțiunilor din Parlament. Și chiar dacă mergem pe anumite proceduri constituționale și vrem să declanșăm alegerile anticipate, oricum noi suntem un partid serios, care respectăm instituțiile acestei țări, care suntem gata să venim la guvernare, avem o echipă de profesioniști, avem un plan serios pentru modernizarea țării și deci combaterea corupției și modernizarea Moldovei, schimbarea la fața a Moldovei. De aceea și suntem o echipă pregătită în orice moment să creăm din nou condițiile pentru alegerea anticipată. Păi asta, aici este paradoxul. Dumneavoastră spuneți că e un cabinet bun, că sunteți pregătiți, că puteți, că, și în același timp vă rugăm să nu ne votați. Voi explica poate printr-un exemplu, pentru că ca să înțeleagă cetățenii de ce orice guvern înțeleg, da. Trebuie să fie emanația unei majorități parlamentare. Deci nu putem avea un guvern bun și rezultativ eficient dacă avem o majoritate parlamentară coruptă care se preocupă de buzunarul propriu și nu de nevoile cetățenilor. Să zicem că începem procedura pentru crearea Procuraturii Anticorupție pe modelul DNA din România. Adică la tribunalul acela despre care ați vorbit, vă referiți? Deci să avem două acțiuni separate, da. Deci
o procuratură reformată anticorupție și tribunalul acela și național. Tribunalul care va audia aceste cazuri deci ale procuraturii anticorupție pe dosarele mari de corupție. Deci este vorba despre corupția mare, corupția politică. Deci dacă pornim cu această reformare și nu avem suportul în Parlament, deci venim din nou în suntem din nou în aceeași situație. Venim cu un proiect de lege, nu o susține o majoritate parlamentară pentru că le-ar șterbi interesele, deci trebuie să-ți asumi răspunderea. Din nou, este oricând riscul că acest guvern va fi demis. Deci, în momentul în care începi să faci progrese adevărate, în momentul în care începi să faci niște transformări care aduce statul mai aproape de cetățeni, o majoritate parlamentară coruptă te poate opri. Da, vă puteți pune mii în această situație în cazul în care, în a doua încercare, veți primi vot în Parlament de încredere și va trebui să vă asumați ceea ce ați promis și să faceți ceea ce ați promis. De aceea am spus foarte clar, ne-am gândit foarte bine și am spus clar care vor fi pașii noștri, ce vom face de urgență, deci care va fi pachetul anticriză de 11 miliarde de lei sau circa 5% din produsul intern brut, ce vom face pentru a crește pensiile, pentru a mări veniturile familiilor, pentru a gestiona criza sanitară, pentru a asigura tratament gratis la domiciliu, pentru a ajuta oamenii să acceseze tratamente pentru alte boli. Deci ce putem face pentru a le rezolva problemele? Și în același timp am spus că în caz că vom fi votați, vom fi foarte duri și ne vom asuma răspunderea pe aceste proiecte de legi anticorupție, inclusiv crearea Procuraturii Anticorupție și a Tribunalului Anticorupție și dacă Parlamentul nu dorește această schimbare, vom demasca această nedorință de transformare a țării și vom fi gata oricând să plecăm. Astăzi, când ați venit în Parlament, era evident că nu veți fi votată, da? Credeți că data viitoare va fi altă situație? Adică vă așteptați ca actualul Parlament să vă voteze? În Moldova, cetățenilor probabil le pare ciudat, dar în Moldova nu poți ști niciodată, deci este foarte greu să prognozezi. Știm clar, așa am văzut deja, am demascat astăzi nedorința celor care declarau că își vor alegeri anticipate, nedorința de a pleca din funcții. Chiar mi-am amintit că atunci când a plecat guvernul Chicu, motivul invocat a fost că trebuie de creat circumstanțele pentru alegeri anticipate și chiar și domnul Dodon și doamna Greceanu i-au spus că este un parlament care nu este legitim și trebuie să meargă în anticipate. Domnul Dodon săptămâna trecută spunea că în iunie trebuie să aibă loc anticipate. Da, s-a schimbat de multe ori poziția domnului Dodon. Acum, când planificați să veniți a doua oară în Parlament? Voi discuta cu colegii, atât cu colegii din Partidul Acțiune și Solidaritate, cât și din guvernul propus. Vom discuta care sunt pașii de mai departe și vom veni atunci când vom considera că este cazul, vom veni în Parlament. Nu ne vom grăbi. Da, nu vă veți grăbi. Nu. Nu. Va suferi modificări programul de guvernare, cabinetul de miniștri sau veniți cu aceeași propunere din nou în Parlament? Din nou o să examinăm, o să mai discutăm. Au apărut careva reacții la acest program de guvernare. Este de fapt un program pe care îl propunem noi țării. Este o ofertă electorală, dacă vreți, un plan de scoatere a Moldovei din criză, un plan de relansare a economiei Moldovei, un plan de schimbarea instituțiilor statului ca ele să lucreze în folosul cetățenilor și dacă vom considera că sunt lucruri care pot fi îmbunătățite, cu siguranță. Dar din ceea ce ați auzit astăzi în Parlament, pentru că inclusiv de la, nu neapărat de la socialiști, au venit aprecieri pe marginea programului de guvernare, de exemplu. Da, exact la asta mă refer. Poate sunt niște mecanisme pe care le putem descrie mai bine, în special
Ați văzut, am vorbit cu cetățenii în timpul ședinței Parlamentului și asta îmi doresc, ca cetățenii să înțeleagă care este abordarea, care sunt schimbările și reformele pe care dorim să le facem, cum ele vor schimba viața cetățeanului spre bine, pentru că aceasta deslipsește din programele de guvernare și vom îmbunătăți lucrurile care ne par mai puțin clare. Da, spuneau deputații astăzi, am văzut și o declarație a lui Pavel Filip, de exemplu, era supărat că dumneavoastră nu v-ați dus să vă întâlniți cu fracțiunile parlamentare, să aveți aceste întrevederi pentru a cere vot de încredere în Parlament și a le prezenta, eu știu, platforma dumneavoastră și ceea ce vreți să faceți. Pentru a doua încercare, aveți de gând să vă întâlniți cu fracțiunile parlamentare? Încă nu am examinat această posibilitate, nici nu am primit o invitație, dar în momentul în care spunem că aceasta este calea spre anticipate, aceasta este primul pas spre anticipate, deci a avut loc o tentativă eșuată, mergem consecvent pe această cale, nu văd cum ar fi diferită abordarea și în acest caz. Adică nu vedeți necesitatea de a merge să vă întâlniți pentru a doua oară cu fracțiunile parlamentare? Da, și vreau să spun că colegii din Parlament comunică pe platforma parlamentară cu toate fracțiunile, deci o să vedem dacă va apărea necesitatea, dar noi suntem consecvenți. Adică nu vă duceți ca să le spuneți, să cereți să nu fiți votată? Da. Ar fi ridicol. Da. Păi, da, nu mergeți la întâlnire la fracțiuni, dar în Parlament asta spuneți, că nu vă doriți acest vot. Acum următoarea... În Parlament, de fapt, noi ceea ce spunem este că avem o echipă de profesioniști integri care au un plan pentru dezvoltarea Moldovei, pentru ieșirea din criză, pentru ieșirea din izolare internațională, pentru susținerea populației. Și ceea ce ne dorim cu adevărat este un astfel de guvern cu un parlament resetat, un parlament unde o majoritate de oameni să se gândească la interesul public, la interesul țării și nu la buzunarele unor grupuri mici și înguste de oameni. Ați spus că nu vă grăbiți. Atâta vreme cât nu va suporta modificări importante programul de guvernare sau niște modificări nu înseamnă elaborarea lui, da? De ce atunci să nu vă grăbiți ca să se epuizeze odată, într-un fel, toată această situație și să ne căutăm de treabă, să știm și noi ce urmează? O să examinăm toate posibilitățile. Încă nu m-am gândit care va fi. Deci în cât timp voi merge, depinde și de discuțiile cu colegii, colegii din guvern inclusiv, deci le voi face din nou o ofertă să facă parte din acest guvern și urmează să consultăm și anumite grupuri, deci în dependență de aceste discuții vom decide care este viteza cu care vom merge în Parlament. Acum nu pot să nu vă întreb un lucru și vă rog să-mi spuneți sincer, pentru că astăzi domnul Grosu de la tribuna Parlamentului a spus că deși acest guvern nu este votat, deci pentru în toată istoria Republicii Moldova n-a primit niciun cabinet în urma acestui examen 0 voturi. Astăzi a fost pentru prima dată. Fiecare din considerentele lui, repet, nu a votat. Acum, domnul Grosu de la tribuna Parlamentului a spus următorul lucru. Acest cabinet este unul foarte bun, programul de guvernare este foarte bun și într-o altă situație venim cu acest cabinet. Spuneți-mi, vă rog, în discuțiile cu Maia Sandu, inițiale, da? Sau în planul pe care l-ați făcut împreună cu Maia Sandu, s-a pus problema ca după eventuale anticipate, în cazul în care PAS va avea această dreptul de a veni cu o candidatură la funcția de prim-ministru, dacă va obține cele mai multe voturi, de exemplu, sau, mă rog, va face o coaliție. S-a vorbit despre faptul că dumneavoastră ați fi acea candidatură în acel moment? Asta am spus-o și în comunicarea publică, că este un astfel de guvern pe care îl poate oferi Partidul Acțiune și Solidaritate oamenilor, un astfel de guvern de oameni profesioniști integri care
se vor preocupa de interesul public. Dacă voi fi eu sau nu, urmează să discutăm după alegerile anticipate și deci suntem o echipă în partid. Eu sunt jucător de echipă și de aceea nu am pus anumite condiții ca să fiu eu candidatura, dacă la asta vă referiți. Nu am discutat cu colegii că în mod sigur aceasta se va întâmpla. Eu mă simt pregătită. Eu Dar simt admiteți că ați putea fi acea candidatură a PAS-ului? Adică de ce acum să treceți prin această situație, da, care nu este una plăcută deloc? Îmi imaginez ce înseamnă să ieși din Parlament cu zero voturi, deși știai că vrei să nu fii votat. Dar oricum... Lorena, mă gândesc, oare ce cred oamenii când de la televizor se spune că nominalizarea pentru funcția de prim-ministru a țării tale, indiferent de circumstanțe, poate fi altceva decât o onoare. Cel puțin valorile mele, asta îmi spun, că dacă există cineva care crede că eu aș putea să-mi dedic competențele, pasiunea, dacă vreți, valorile, profesionalismul pentru îmbunătățirea vieții cetățeanului, atunci în orice condiții aceasta este o onoare. Și da, pentru fiecare din membrii echipei mele a fost o onoare să fim nominalizați de Maia Sandu pentru a prezenta cetățenilor cum poate fi, cum ar trebui să fie. Dar membrii guvernului i-ați ales dumneavoastră? Sau a fost și implicarea președintelui Maia Sandu sau a celor de la partid? Sau cum s-a întâmplat? Deci, selectarea candidaților a avut loc într-un proces iterativ, consultativ, inclusiv cu președintele Maia Sandu, dar și cu colegii din partid, colegii din organele de conducere a partidului, așa cum este și normal să se facă într-o democrație. Da. Acum spuneți că nu știți când mergeți în Parlament cu următoarea încercare, dar... În timp ce dumneavoastră erați la tribuna Parlamentului, Dodon, pe hol, a făcut o declarație pentru presă în care a înaintat a venit cu o altă propunere, ca să fie corect spus, pentru funcția de prim-ministru, o propunere venită, așa cum am înțeles noi ulterior, din partea unei majorități parlamentare care s-a constituit rapid, s-au găsit 54 de semnături acolo și acea propunere a ajuns la Maia Sandu. Dumneavoastră, cum ați reacționat, da? Și de ce credeți că Dodon a făcut această propunere în momentul în care dumneavoastră erați la tribuna Parlamentului și încă nu se consumase acest eveniment? Evident că este un scenariu pe care l-am analizat. Ne dăm foarte bine seama și cetățenii își dau foarte bine seama că, indiferent de declarațiile publice pe care le auzim, Igor Dodon și Partidul Socialiștilor nu vor anticipate, nu vor să renunțe la funcțiile pe care le au, la controlul asupra guvernului, care, apropo, este controlul PSRM și era într-o alianță nedeclarată cu Șor. Iată că ei și-au dat arama pe față, au formalizat această relație care era foarte clară pentru toți, pentru că votau legi împreună și au înaintat această candidatură anume astăzi pentru ca să încerce să forțeze lucrurile și să prevină probabil anumite acțiuni a doamnei Maia Sandu. Dar cred cu fermitate că președintele Maia Sandu va duce până la capăt mandatul cetățenilor. Până la urmă, nu este deloc ușoară această situație. Este una destul de complicată pentru că încă nu știm unde ne va duce. Dumneavoastră, cum vedeți mai departe evoluția lucrurilor? Da, a fost nominalizată o altă candidatură, dar stați un pic. Socialiștii, de exemplu, au o declarație în care vorbesc despre undeva aproape de o tentativă de uzurpare a puterii în stat, de exemplu, și spun clar că se vor adresa curții constituționale. Deci nu e atât de simplu și nu se întâmplă atât de ușor, da, să mergeți încă o dată în Parlament. Era foarte clar că după 30 de ani în care pas cu pas grupuri de interese și grupuri de hoți
au acaparat instituțiile statului, curățarea acestor instituții nu va fi una ușoară. Și este evident că ei au ce pierde. Ei au venituri foarte mari din schemele de corupție, de la întreprinderile de stat, Calea Ferată, Metal Feros și altele, din contractele cu statul, din deci aceste monopoluri care sunt create pe piețe, în sectoarele economiei. Deci ei au ce pierde. Ei într-adevăr își vor depune eforturile ca să lupte și inclusiv o să denigreze, o să vină cu aceste acuzații absolut false în adresa oamenilor apropiați președintelui Sandu sau oamenilor din Partidul Acțiune și Solidaritate. Deci eram siguri că ei vor încerca să meargă pe un scenariu care împiedică calea spre anticipate și calea spre un guvern responsabil. Deci nu e de mirare cumva acest comportament. Și ați luat în calcul această variantă? Adică v-ați făcut și un plan de reacție pentru această situație în care se va merge la curte, încă va dura, vom vedea ce va spune curtea? Din câte am înțeles eu din declarațiile pe care le-am văzut astăzi seara la știrile Pro TV, Alexandru Tănase, fostul președinte al Curții Constituționale, spune că Maia Sandu are dreptul odată să respingă candidatura propusă de majoritatea parlamentară, da? Dar trebuie să aibă motive întemeiate pentru asta. Nu știu ce motiv poate fi mai întemeiat decât faptul că avem persoana care este beneficiară directă a furtului miliardului, Ilan Șor, judecata căruia, iată, este deja amânată de 7 ani de zile și, deci, partidul cu transfugi care au schimbat partidul de 3 ori într-un an și au rămas tot la treuca puterii, deci, ce alte motive trebuie să mai existe ca să spunem că aceasta este o grupare de oameni care se preocupă de propria putere, de propriul buzunar și nu au nimic în comun cu interesul oamenilor. Deci, aceste instituții sunt capturate. Mandatul cetățenilor este să eliberăm aceste instituții ca ele să poată lucra pentru oameni, la fiecare nivel. Pentru că telespectatorii știu foarte bine. Unde nu te-ai duce, orice certificat n-ai avea nevoie, este foarte multă birocrație, este foarte multă corupție, sunt foarte multe piedici care se pun. Deci statul nu te ajută, dar mai mult te încurcă și oamenii de afaceri vor spune că au idei, au posibilitatea să creeze locuri de muncă, dar permanent sunt sufocați de această stare de lucruri. Deci ne aflăm într-o situație într-adevăr inedită, unde iată că o instituție, poate cea mai importantă instituție a statului, este ținută ostatic de un grup de hoți. Luăm publicitate și ne întoarcem după aceea ca să vedem ce, eu știu, cum vedeți dumneavoastră situația mai departe. Nu va fi una simplă, repet, trebuie să vedem fiecare dintre jucători cum va acționa și ce joc de șah va juca. Că, așa a spus domnul Dodon, ăsta este jocul în acești ani în politică. Luăm publicitate și ne întoarcem cu doamna Natalia Gavriliță imediat după pauză. Continuăm discuția. Spuneam înainte de pauză că vrem să vedem ce se întâmplă mai departe. Dumneavoastră sunteți pregătită pentru a merge a doua oară în Parlament, a vă supune din nou acestui exercițiu. Din ceea ce am înțeles, nu excludeți că ați putea fi votată din a doua încercare, pentru că unii nu-și doresc anticipate așa cum declară. Pe de altă parte, așteptăm cea mai probabilă decizie a Curții Constituționale, să vedem ce spune Curtea, care este candidatura care trebuie luată în calcul, da? Din ceea ce a spus astăzi Maia Sandu, este evident că nu va accepta o candidatură din partea acestei majorități, despre care a spus foarte clar că are probleme de integritate. Și credeți că se va ajunge
inclusiv la procedura de impeachment? Adică s-ar putea ajunge până acolo? Mă întreb partidul PAS dacă a luat în calcul și această variantă, pentru că sunteți vicepreședinte PAS, da, și nu vă pot separa de partid. În primul rând, cred că este decizia președintelui Maia Sandu, dar ea a promis oamenilor în alegerile prezidențiale că nu va promova candidatul unei majorități corupte, nu va promova oameni corupți și de aceea cred că dumneavoastră va fi consecventă. Acum, evident, socialiștii pot împreună cu Partidul Șor, Transfugii, cu alții să încerce să găsească 67 de voturi pentru pentru a declanșa procedura. Ea presupune suspendarea președintelui pe o lună și referendum. Și din nou venim în fața cetățenilor ca să vedem ce își doresc cu adevărat cetățenii. Și cred că este mult mai bine pentru această țară dacă mergem la cetățeni ca la un arbitru în cadrul alegerilor parlamentare anticipate. De ce să trecem prin aceste runde care este clar că nu se vor găsi suficiente voturi care să respingă candidatura Maia Sandu sau să fie mai multe voturi împotriva ei decât au fost în favoarea ei în alegerile prezidențiale. Și de aceea sper că nu se va ajunge la asemenea scenarii. Da, chiar astăzi am văzut pe Facebook, a postat deputatul Alaiba o declarație a președintelui Dodon pe atunci, în 2019, în care vorbea despre faptul că el nu va accepta o candidatură, nu știu dacă ați văzut, va accepta o candidatură care vine din partea majorității Șor Plahotniuc, indiferent chiar dacă PAS se va culca sub această majoritate, spune Dodon, și indiferent de urmări, el nu va accepta acest lucru. Sigur că nu știa ce se va întâmpla peste 2 ani și că, de fapt, a ajuns el și partidul pe care îl reprezintă în această situație. Totuși, aș fi vrut să vă întreb, ne-ați revenit din afară, pentru că ați lucrat o perioadă acolo, cam care ar fi, eu știu, consecințele unei astfel de majorități în opinia dumneavoastră? Ce ar însemna în cazul în care Partidul Șor ajunge la guvernare sau sprijină un guvern? În primul rând, suntem obișnuiți cu această schimbare de opinie din partea fostului președinte Igor Dodon. El astăzi spune una, mâine alta. Toată lumea deja, chiar și partenerii internaționali, știu că cuvântul domnului Dodon nu înseamnă nimic. Cetățenii au văzut că este un minciunos. Cred că s-a văzut foarte clar la alegerile prezidențiale. De aceea, dacă el face și această coaliție odioasă cu Partidul Șor și cu Ilan Șor, exact, a făcut-o. Deci, dar dacă printr-o oarecare cale, nu știu, nici nu știu prin care cale, dar ar ajunge să aibă un guvern, deci aceasta ar însemna doar continuarea izolării Moldovei, aceasta ar însemna că Moldova nu va fi privită ca un partener internațional credibil. Cine vrea să investească într-o țară unde riscul politic este atât de mare, unde guvernul este lipsit de credibilitate, unde justiția se face cu frâna de mână, unde investitorii nu-și pot apăra afacerile, de unde oamenii pleacă pentru că se sufocă de această nedreptate. Deci nu văd cum, deci continuarea acestei situații ar putea să ducă Moldova pe o cale corectă. Astăzi, deputații socialiști au, dumneavoastră vorbiți despre integritatea membrilor cabinetului, în același timp deputații socialiști au venit în Parlament cu pretenții la adresa unora dintre membrii cabinetului de miniștri pe care l-ați prezentat în Parlament. Nu neapărat s-au rostit nume, dar situații legate de exemplu, domnul Negruță sau de doamna Nemerenco și diploma și așa mai departe. Până la urmă, dumneavoastră ați verificat toate aceste pretenții?
Eu am absolută încredere în integritatea membrilor cabinetului pe care i-am propus în funcție. Și am văzut această campanie de denigrare plină de falsuri. Am văzut cum socialiștii azi au mers, deci sau jurnaliștii aserviți, au mers, foarte interesant reportaj au făcut la apartamentul doamnei Nimerenko, în care a trăit din 1986. Deci dacă vă uitați, este o casă de apartamente, este un apartament care foarte clar a fost primit încă pe timpurile Uniunii Sovietice, deci a fost primit de la stat. Deci doamna Nimerenko a donat acest apartament fiicei sale și deci se face mare scandal că ea trăiește în acest apartament. N-am văzut. Și scandalul ăsta este făcut de socialiștii oligarhi. Pentru că, uitați-vă, îl acuză și pe Andrei Spânu de faptul că deci n-a declarat averile pe care le are, că are o companie internațională. Deci, din nou, domnul Spânu a declarat toate veniturile sale la fisc, a plătit impozite, este un antreprenor de succes care a reușit să creeze de la zero o companie internațională și da, și are și o casă de locuit pe care a declarat-o conform legii după valoarea cadastrală, pentru că dacă vă uitați în declarația de venit, este foarte clar indicat că trebuie de arătat declarația cadastrală. Deci dumneavoastră sunteți sigură? Să știți că domnul Spânu trăiește chiar lângă doamna Zinaida Greceanu într-o casă similară. Diferența între domnul Spânu și doamna Greceanu este că doamna Greceanu a lucrat la stat toți acești ani, iar domnul Spânu a lucrat în sectorul privat. Deci domnul Spânu a muncit, a avut succes în calitate de om de afaceri, a declarat în mod absolut cinstit toate veniturile și a plătit toate impozitele. Ironic, chiar o companie a domnului Spânu a primit anul ăsta, chiar de la fiscul controlat de socialiști și șor, o dovadă de credibilitate în calitate de plătitor de impozite. Deci este cum v-am spus, este o campanie de denigrare, pentru că ei sunt disperați, ei înțeleg că este un val de schimbare, că cetățenii cer altceva, că cetățenii și vor aveți un de stat... plină încredere în membrii cabinetului, da, pe care ați... Și de aceea întreb încă o dată, înțeleg că mari schimbări nu veți face sau chiar deloc în acest cabinet? Din nou, ne vom așeza cu colegii în zilele următoare și vom decide care este cea mai bună cale. Pentru că suntem într-o echipă, într-adevăr, credem că țara se poate schimba cu ajutorul unei echipe mari, cu toți oamenii buni ai acestei țări și luăm deciziile împreună. Se insistă foarte mult pe anticipate, însă toată lumea vorbește despre faptul că acest parlament nu se va schimba mult după aceste anticipate. Riscul ca să ajungem în aceeași situație cu oameni pe care, cu aceiași oameni de care spuneți că trebuie să scăpăm, da? Și atunci, care este, de unde această siguranță că alegerile anticipate vor aduce în Parlament oameni curați, onești, integri? Îmi amintesc și înainte de alegerile prezidențiale că foarte mulți analiști, foarte mulți comentatori dădeau foarte puține șanse Maia Sandu și spuneau că moldovenii s-au dezamăgit definitiv în politică. Dar iată că am văzut o mobilizare fără precedent și în Chișinău, și în raioanele țării, și în special în diasporă. Cum am spus și azi în Parlament, nu știu cui nu i-a zvâcnit inima atunci când a văzut cum mii de moldoveni în fața secțiilor de votare la Frankfurt cântă imnul țării, limba noastră. Și iată că moldovenii au demonstrat că au multă înțelepciune, alegătorul înțelege, deci noi avem deja un vaccin împotriva știrilor false, împotriva acestor murdării care curg și moldovenii știu să aleagă grâul de neghină. De aceea n-aș fi atât de sigură că
Iată, nu se va schimba componența guvernului sau parlamentului sau nu vor exista deci alte opțiuni. Și în același timp... Doamna Gavriliță, încă un lucru. Am văzut astăzi în Parlament că spunea Candu, sau dacă mi-amintesc eu bine, că în viitorul Parlament ar veni Usatăi, da? Și el nu-și dorește ca Usatăi să ajungă în viitorul Parlament. PAS, dumneavoastră, vedeți o eventuală coaliție cu partidul lui Renato Usatăi în viitorul Parlament, în cazul în care va accede în Parlament și de el va depinde crearea unei majorități, da? Esența democrației este că Parlamentul trebuie să reprezinte poporul. Deci acest Parlament cu siguranță și-a pierdut legitimitatea, deci nu mai poate acționa în numele poporului. Chiar dacă aceste alegeri nu ar aduce o majoritate parlamentară clară sau vor exista alte forțe, deci noi trebuie să trecem prin acest examen al alegătorului. Deci noi trebuie să știm că cei care se regăsesc în Parlament, deputații care vor constitui acest for legislativ, sunt legitimi, reprezintă voința poporului. Este prea devreme să ghicim cu cine și cum am face anumite coaliții. Deci este important să vedem care este verdictul, care este opinia cetățeanului, să venim fiecare, evident, cu programe foarte clare, cu informație, să ajungem la cetățean, să mergem de la ușă la ușă, să încercăm să-l convingem și să vedem care este calea de mai departe aleasă de cetățean. Da, de ce întreb? Pentru că acum, din start, sunt formațiuni care clar spun cu partidul Șor, never, ever, ever. Cu partidul nostru, al lui Usatăi, același never sau... Nu am discutat aceasta în cadrul partidului, deci nu pot să exprim aici poziția partidului, deci trebuie să vedem care este componența Parlamentului și după aceasta să discutăm. Așa. Să știți că am apreciat foarte mult faptul că ați acceptat să veniți astăzi. Știu că trebuie să fiți obosită după experiența din Parlament, nu numai că ați stat în picioare, dar ați răspuns la atâtea întrebări și n-au fost ușoare. Asta e politica, acesta, mă rog, este exercițiul. Sunt convinsă că v-ați pregătit moral pentru această situație, dar o ultimă întrebare, ce a fost cel mai greu astăzi în Parlament? O ultimă întrebare legată de experiența de astăzi din Parlament. Ce a fost azi cel mai greu în Parlament? Nu m-am gândit ce a fost cel mai greu, pentru că cred că multor cetățeni le este foarte greu în fiecare zi. Deci ei sunt nevoiți să înfrunte această criză triplă, dacă vreți, în Republica Moldova, deci avem și criza pandemică, și economică, și seceta, și iată o volatilitate politică. Sunt oameni care se gândesc în fiecare zi cum să-și cumpere o hrincă de pâine, cum să supraviețuiască, cum să întoarcă datoriile sau unde să-și găsească loc de muncă. Deci pentru acești oameni este greu. Pentru mine, deci a fost un... examen, este greu să uneori să fii calm atunci când atât de deschis ți se aruncă minciunile în față, mai ales când este vorba despre familie, despre deci oamenii apropiați. Asta cred că e cel mai greu, să simți că ai duci o luptă dreaptă, că ai interesul poporului în spate și să rămâi calm și să mergi înainte. Da, păi, astăzi sunteți la începutul căii de politician. Practic, aveți o mică experiență, dar nu vă puteți compara cu cei care sunt în Parlament de atâți ani. De aceea ar trebui să căpătați imunitate în curând, pentru că această experiență va continua și asta se va întâmpla nu știu câți ani la rând, câți ani veți fi în politică. Sunteți pregătită pentru o astfel de situație? Eu cred că când voi avea prea multă imunitate la asemenea evenimente, cred că trebuie să mai retrag din politică. Eu cred că oamenii în politică trebuie să aibă și inimă și trebuie să țină la oameni și trebuie să aibă și aceste emoții pentru oameni. În momentul în care te transformi în
într-un robot și ești gata să iei decizii într-un mod așa foarte rațional și fără grijă oamenilor, cred că atunci este timpul de a te retrage din politică. De aceea sper că nu voi avea imunitate de plină, dar sper să pot demonstra cetățenilor tot mai bine și mai bine de ce politicile noastre anticriză, pro-dezvoltare sunt mai bune, sunt bine gândite, sunt realiste. Și aici cred că putem îmbunătăți lucrurile. Da, ați, nu știu, cred că ați văzut, după ce ați fost nominalizată de către Maia Sandu, au existat experți care au spus că nu sunteți cea mai bună candidatură pentru că stați prost la capitolul comunicare. Și spuneau că inclusiv colegi din echipă ar putea ca să vă submineze, da, autoritatea, să ne discute cu dumneavoastră, să vă saboteze. Ce le spuneți? Nu știu niciun coleg din echipă care să mă saboteze, dimpotrivă, noi lucrăm toți împreună și ne susținem reciproc, luăm decizii împreună, încercăm să găsim soluții pentru oameni împreună, mecanisme. Faptul că deci mai avem de învățat la capitolul comunicare, eu întotdeauna iau critica în mod constructiv și încerc să văd care sunt punctele care pot fi îmbunătățite și de aceea mi se pare normal să existe diverse opinii în spațiul public. Eu, într-adevăr, sunt economistă, sunt obișnuită mai mult cu politicile publice, cu analizele economice, dar cred că pot și discuta cu oamenii și convinge oamenii că putem schimba Moldova. Doamna Gavriliță, eu vă mulțumesc foarte mult că ați venit în această seară la noi. Să știți că mi-aș dori să ne vedem din nou. Știm cu siguranță că mai avem în față evenimente până ca să înțelegem și noi. Vom avea un guvern, vom avea anticipate, încă nu este clar. De aceea, invitația noastră rămâne deschisă. Vă mulțumim foarte mult și vă dorim succes. Doamnelor și domnilor, luăm o pauză pentru publicitate. După pauză ne vedem cu reprezentanții ai fracțiunilor parlamentare să vedem ce urmează să se întâmple în zilele următoare. Publicitate! Da, continuăm. În acest moment suntem în legătură directă prin Skype cu domnul Vasile Bolea, deputat PSRM. Bună seara! Bună seara! Domnule Bolea, am văzut că astăzi am avut un amalgam de evenimente, de unde dimineața aveam un singur candidat, seara deja erau trei la funcția de prim-ministru, Partidul Socialiștilor a venit și el cu o propunere, Mariana Durleșteanu, a anunțat crearea unei majorități cu 54 de semnături. Până la urmă, Maia Sandu a decis să o înainteze din nou pe Natalia Gavriliță. Care este reacția PSRM-ului? Reacția PSRM-ului, dar nu numai a noastră, probabil și a tuturor specialiștilor din domeniu, dar jurisprudenții constituționaliști, este una simplă și firească. Deci doamna Maia Sandu a intrat într-un câmp a neconstituționalității unor decizii care le-a luat domnii la sfârșitul acestei zile. Deci toți cunosc că există de mult timp și hotărârea Curții Constituționale care obligă pe domnii să desemneze o candidatură, da, dacă această candidatură este propusă de o majoritate, da, a deputaților care este formalizată ca în vederea susținerii unei candidaturi la funcția de prim-ministru. Deci, încă o dată, vreau să reiterez ce a spus și președintele fracțiunii acum seara după acea rundă de consultări, da, care a avut loc la președinție. Deci, a fost subsemnat, da, sub înaintarea candidaturii doamnei Durleșteanu, 54 din deputați, astfel s-a formalizat o majoritate
pentru înaintarea unui candidat la funcție de prim-ministru. Nici de cum nu este vorba despre crearea unei coaliții majoritare în Parlament. Deci este Dar despre un ce? exercițiu care a fost descris într-o hotărâre, sau mai bine zis, mai mult hotărâre de curți constituționale. Deci, pentru acest exercițiu de înaintare a unui candidat care urmează doamna președinte, de asemenea sau desemnează, s-a formalizat o majoritate din Da. 54 de Da. Domnule Bolea, o secundă. Vreau să vă întreb, din ceea ce spune Alexandru Tănase este că Maia Sandu are dreptul totuși să respingă odată o candidatură venită din partea majorității parlamentare, da? În cazul în care Așa. Are motive întemeiate. Iar domnia sa a anunțat în această seară motivele, vorbind despre lipsa de integritate în cazul unor deputați. Acum. O să vă spun și despre Haideți, ce este nu vorba. Haideți să vă spun un lucru. Nu deputații candidează, da? Noi nu înaintăm vreun deputat la funcția de prim-ministru, da? Este vorba de totuși de o candidatură la funcția de prim-ministru. Ce susținută de niște oameni, păi, iertați-mă, susținută de niște oameni în viziunea Maiei Sandu, lipsiți de integritate. Și dacă ne amintim... Da, oamenii care dumneavoastră vorbește nu au susținut-o pe dumneavoastră ca și premier în 2019. Despre ce noi vorbim? Nu, nu. Eu am auzit că dumneavoastră a făcut aluzii la domnul Gascan, da, că a semnat domnul Gascan. Aici nu, numai a, făcut, am a spus foarte clar, iertați-mă că să le spunem telespectatorilor, a spus foarte clar, da, a nominalizat cazul Gațcan care ar fi fost pus în portbagaj și ar fi fost obstrucționat să voteze, iar asta am văzut în Parlament când domnul Fuculiță... Dacă îmi permiteți, asta în acest sens, vorbim despre domnul Gațcan. Dumnealui, în cazul respectiv, este bandit sau este jertfă? Asta spuneți, vă rog, asta din logica... Da. O veți întreba pe doamna Sandu. Da, mergem mai departe. Bandit cu incidentul, puneți-vă rog, este din punctul ăsta de vedere. Ce trebuie să înțeleagă oamenii? Domnule Bolea. Că o simbol un deputat care a fost ales circunscripția din Hâncer, oamenii l-au mandatat, îi reprezintă în Parlament, și dacă el a subsemnat sub o procedură, da, solicite... Dumneaei vorbea despre faptul... Iertați-mă, domnule Bolea, vreau să aduc un pic de claritate. Dumneaei vorbea despre faptul că acest deputat ar fi putut fi supus unor presiuni, dată fiind această situație, și această semnătură ar putea să nu fie una firească. De asemenea, dumneaei vorbea despre oameni... implicați în furtul miliardului, s-a referit la Șor. Eu fix același lucru ar putea spune despre presiunile exercitate asupra președintelui Maia Sandu, care a doua oară a înaintat-o pe doamna Gabrăliță. Cine știe, poate odihnindu-se în România la zimbrii Ceahlăului, la pensiunea lui Alan Imerenco, dumneavoastră, probabil are careva datorii, nu morale, nu vorbesc de datorii morale, dar datorii pecuniare, da, față de dumneavoastră, a propus-o pe doamna, sau poate și are față de doamna Gavriliță, careva obligații, da, financiare. Și în cazul respectiv, a doua oară a propus-o pe doamna Gavriliță, vădiți încălcând Constituția, da, dar noi putem să facem așa o ipoteză. Noi putem să ajungem până la absurd, Lorena, dacă vorbim despre... Dumneavoastră puteți face ipoteze, da. Hotărârile curții constituționale și ceea ce a remarcat domnul ex-președinte a curții constituționale, domnul Tănase, vorbesc despre faptul că doamna Maia Sandu poate, adică, mă rog, președintele țării, da, poate să respingă o singură dată o candidatură propusă de o majoritate formalizată, de o singură dată, dar trebuie să explice lucrul dat. Da.
Domnule, ei a Și explicat, eu nu știu dacă asta este este toată vorba, explicația sau urmează încă. Lorena, este vorba despre unele, să-i spunem, obiecții față de candidat, dar nu față de cei care îl înaintează. Domnule Bolea, Despre asta se da, spune, dar de haideți fapt să... am inversat tot și vorbesc despre, mă scuzați de expresie, ca invers, păreți. Da, domnule Bolea, haideți să ne amintim că și Igor Dodon a vorbit despre aceeași cai verzi pe pereți, cum spuneți dumneavoastră, în 2019, vorbind despre faptul că nu va accepta o candidatură venită din Parlament de la gruparea Șor Plahotniuc. A pus astăzi Alaiba, deputatul Alaiba pe Facebook acest video scurt. Nu o să îl difuzăm acum pentru că nici nu avem timp, dar vreau să întreb care este, ce face PSRM mai departe? Cum, ce Deci, Lorena, pași? aici să explic o leacă lucrurile, dar spuneți, vă rog, de ce domnul Dodon a acceptat ceva, a propus ceva? Domnul Dodon nu mai este președinte. Mandatul dânsului a Vorbeam expirat despre o odată și două declarație, săptămâni. iertați-mă, domnule Bolea, poate nu se aude bine. O Dânsului, declarație, la o 12 declarație. decembrie în 2000, O declarație din 2020. Noi acum vorbim despre 2019. înainte. O Aici, declarație. noi acum suntem în 2021. Domnul Dodon a acceptat ceva din postura lui Păi de a spus că președinte nu din acceptă. partid. A spus că nu acceptă. A înaintat pe cineva pe domnul Dodon în vreo funcție. Domnul Dodon nici măcar nu are Domnule Bolea. nicio funcție oficială. Domnule Eu Bolea. nu este deputat, nu este candidat la funcție de Domnule prim-ministru, Bolea, eu deci nu spun este aici ceva președinte și încă. dumneavoastră, domnule Bolea, uitați-vă, eu spun că de fapt i-am pus acum în condiții egale pe Maia Sandu și pe Igor Dodon. Igor Dodon anunța în 2019 că nu va înainta nicio candidatură la funcția de prim-ministru venită din partea Partidului Șor sau a celor sprijiniți de Plahotniuc, iar noi vedem că în acest moment o Ce a majoritate din înaintat-o în care face parte 2019 pe Partidul doamna Șor. Maia Sandu, Lorena. Ce a înaintat-o în 2019 pe doamna Maia Sandu. Corect. Bine, eu spun Și una și dumneavoastră. care? Sau dumneavoastră vreți să spuneți că doamna Maia Sandu totuși a fost cu candidatură Nu, totuși vreau să vă președinte spun că vreau să vă spun că în Plahotniuc? opinia Maiei Sandu, candidatura doamnei Durleșteanu este înaintată inclusiv de Șor și Plahotniuc. Asta spune doamna Maia Sandu. Aici este situația. Da, asta spune doamna Maia Sandu. Deci despre asta e vorba. Nu, De Lorena, Partidul Șor. noi putem să spunem foarte multe. Da. Deci, orice cuvânt, el trebuie să fie probat. Ce Orice face cuvânt, el Partidul trebuie să fie probat. Socialiștilor? Orice cuvânt trebuie să fie argumentat. Noi putem să spunem foarte multe, că acela e al ușor, acela e al Plahotniuc, acela e nu Păi, știu dar a cui. Partidul Șor nu e al ușor? Unde? De unde? Nu, deci ca să înțelegeți, niște vorbe cu un substrat politic, da, care nu au greutate aceste Da, cuvinte. Noi domnule Bolea, vedem am să astăzi vă... ce se Da. întâmplă, deci o încercare, nu cu o încercare, dar un pas vădit, făcut în vederea încălcării Constituției și a hotărârilor Curții Constituționale. Domnule Bolea. Acest pas urmează să fie dat o anumită apreciere juridică. În primul rând, noi o să sezăm Curtea Constituțională. În primul rând. Într-al doilea rând, eu consider În că care ce veți? este Ce o veți? încercare, o tentativă de uzurpare a puterii de stat și președintele, eu încă o dată amintesc, președintele țării, conform Constituției, poartă răspundere politică, da? Pentru acțiunile sale și răspunderea juridică inclusiv. Pentru abuz, pentru samovolnicie, da? Pentru tentativa de uzurpare a puterii, Așa. pentru mai Domnule multe Bolea, infracțiuni, mergem un pic mai departe. Am înțeles. dacă se va constata sau dacă vor fi apreciate aceste acțiuni a doamnei Maia Sandu ca o încălcare crasă, vădită și o încălcare grea a Constituției. Ce se va întâmpla în cazul în care, indiferent de decizia curții, Maia Sandu va refuza ca să înainteze candidatura
Mariale Durleșteanu. Să admitem că Curtea Constituțională va spune că este obligată ca să facă acest lucru, da? Și dumneavoastră va refuza ca să înainteze... Doamna Maia Sandu, în cazul respectiv, va perpetua criza politică de la noi din țară și deci nu vor exista circunstanțe de dizolvare acestui parlament. Deci vom fi cu guvern interimar atâta timp cât doamna Maia Sandu nu va decide să intre în câmpul constituțional al Republicii Moldova. Așa, înseamnă că PSRM nu va încerca să adune cele 67 de voturi pentru a declanșa procedura de impeachment. De ce? Nu știu, asta vă întreb pe dumneavoastră. Asta era întrebarea. Deci, Lorena, este una din soluțiile. Deci noi, vreți, nu vreți, după mine este prima dată, da, în istoria Republicii Moldova, când un președinte a țării încalcă grav Constituția. Permiteți-mi să spun tranșant lucru, da? Deci eu încă o dată repet că acest lucru, aceste acțiuni urmează să fie date anumite calificative de ordin juridic, da? Și să trecem, deci, la procedurile care sunt prescrise de Constituție, inclusiv, așa, de ce nu să începem, da, dar asupra acestui lucru, timpul apropiat va decide, vom decide în cadrul partidului, vom registra sau nu o hotărâre privind inițierea procedurii de revocare a președintelui Republicii Moldova. Așa, PSRM mai vrea anticipate sau nu? Poftim? Mai vrea PSRM anticipate? Pentru că domnul Dodon vorbea despre anticipate în iunie, era sigur că nu va fi votat nici Gavriliță 1, nici 2, se ajunge la anticipate și deja s-a schimbat situația, PSRM-ul a venit cu această, adică Dodon a venit cu această propunere astăzi, adică PSRM mai vrea sau nu anticipate? Lorena, ca să ajungi la alegeri parlamentare anticipate, trebuie să ieșieze două tentative de desemnare a unui guvern. Prima tentativă a ieșuat și, deci, conform Constituției, urmează și a doua tentativă. Adevărat. Nimic până când nu s-a schimbat. S-a schimbat doar, așa să-i spunem, poziția proactivă, da, care până acum a fost din partea președintelui țării, iar acum a venit din partea deputaților din Parlament. Domnule Bolea, PSRM mai vrea anticipate sau nu? Nu, unui candidat la funcție de prim-ministru. Noi am văzut întreaga garnitură guvernamentală care astăzi s-a prezentat în Parlament. Sincer, vă spun așa o bagiocură de mult, nu am văzut când acest candidat nici măcar nu a venit la ședința Comisiei Juridice, nu a prezentat absolut, practic, niciun document. Da, asta am văzut în Parlament. Haideți să ne întoarcem. Planul de guvernare. Domnule Bolea, întrebarea era, PSRM mai vrea anticipate sau nu? Se răspunde cu da sau nu, ca să știm. Și-au acumulat fix zero voturi în susținerea lor. Nici măcar acei doi care au fost înaintați în calitate de miniștri. Da? Domnule Bolea, PSRM mai vrea anticipate sau nu? Nu au ridicat mâna pentru ei, deoarece consideră probabil, consideră că ei nu merită acest... Dar poate nu mă auziți? Domnule Bolea! Domnule da, Bolea! Da, așa, da. PSRM mai vrea sau nu anticipate? Cu da sau nu, vă rog să ne spuneți. Poftim încă o dată. Mai vrea sau nu ce? Anticipate. Alegeri anticipate. Deci, eu am înțeles. Referitor la alegeri anticipate, eu încă o dată reiterez poziția. Pentru a ajunge la alegeri... Știm cum se ajunge, dar își dorește sau nu PSRM? Trebuie să urmăm procedurile, a doua desemnare și picarea votului. Deci, referitor la votul pentru Mariana Durleșteanu sau celelalte lucruri, noi ne vom expune ulterior. Iar până atunci, trebuie să urmăm procedurile legale, procedurile constituționale. Dar își dorește PSRM anticipate sau nu? Lorena,
ce va fi în continuare, deci omul Dumnezeu cunoaște că de fiecare dată la doamna președinte se schimbă poziția. Astăzi noi am văzut vorbile domnului Filip, dacă nu greșesc, da, când la luare de cuvânt, care clar și respectat a spus că în Parlament nu sunt, adică este o fracțiune care își dorește alegeri parlamentare. Doar o singură fracțiune își dorește alegeri anticipate, a spus domnul Filip. A venit acel domn Țicu care de asemenea da. A spus am urmărit ședința Parlamentului. Domnule Bolea, noi nu avem mult timp și din cauza aceasta aș vrea... Lorena, eu încă o dată ajung la aceeași poziție la care noi ne-am expus anterior, încă 2 luni în urmă. Da. Noi trebuie să ne așezăm cu cei din PAS, odată fiind... Noi, împreună cu ei, construim cel puțin 52 de voturi, o majoritate în Parlament și să agreem unele situații și să mergem. Dacă se agrează, să mergem spre legile parlamentare anticipate, am 1 iunie, așa să fie, și să mergem pe acest scenariu. Da, dacă ei au o poziție, să vedem altă poziție. Adică, din punctul ăsta de vedere, ei niciodată nu au încercat, da, măcar să se așeze, bine, nu cu noi, măcar cu colegii cei din platforma DA, care împreună au construit blocul acum. Da. Dar ei, vedem, situația următoare, că ei nu discută absolut cu nimeni și cei ce au visat noaptea, da, un coșmar, încearcă să-l transpună în viață. Da, mulțumesc foarte mult! Domnule Bolea, o singură întrebare la final și vă rog să răspundeți scurt. Pe dumneavoastră, personal, PSRM-ul nu este deranjat de această asociere cu Partidul Șor, liderul acestei formațiuni fiind fugar, fiind condamnat pentru furtul miliardului, nu vă deranjează această asociere? Deci, Lorena, astăzi, după decizia executivului politic, noi 36 de deputați am subsemnat, da, sub înaintarea doamnei Mariana Turleșteanu și s-a venit cu propunerea ca cei deputați, ceilalți deputați din celelalte grupuri și fracțiuni parlamentare să subsemneze. Da. Vreau să vă spun nu că vă deranjează, domnule Bolea, întrebarea a fost clară. Erau gata să subsemneze și cei de la Partidul Democrat, și cei de la Pro-Moldova, și dacă eu nu greșesc, erau și unii deputați din platforma DA, care au vrut să subsemneze sub înaintarea doamnei Mariana Durlișeanu. Și după aia s-a pornit, știți cum, că la Moldovenie. Unul a venit și a spus că da, vreau să fiu cu al 35-lea sau al 12-lea în număr de ordine. Da, altcineva a spus, dar de ce mă puneți împreună cu ăsta să semnați? Dar puteți să ne dați un nume? Un document, o cerere personală, o foaie a 4, eu personal să subținez. Și știți cum, s-a pornit niște istorii ca la o cumatrie moldovenească. Domnule Bolea, dar puteți să-mi dați un exemplu? De exemplu, din PD, cine a vrut să semneze? Din PD, cine? Dați-mi un exemplu. Cine a vrut să semneze din PD? Haideți, eu cred că despre lucrurile astea o să vorbească ceilalți colegi, președintele fracțiunii. Eu vreau să vă spun că toate aceste lucruri s-au întâmplat. Asistat eu, da, așa să spunem, la aceste discuții. Nu este normal ca detaliile acestea să vină eu să le vociferez. Da. Să mă credeți că anume lucrurile astea așa și s-au întâmplat. Deci, da, în rând, am înțeles. Sincer să vă spun, pentru înaintarea doamnei Durleșteanu erau, dacă eu nu greșesc, în jur de 70 sau peste 70 de deputați. Dar pe urmă s-au început a se încălci, știți cum, unii în picioarele altora și de aia nu au încercat așa, cum se poziționează. Dar nu vă deranjează sau vă deranjează, tot n-am mai înțeles? De asta și președintele fracțiunii, domnul Furculiță, a vorbit despre faptul că
Intenții de a susține candidatura doamnei Dorleșteanu Da. sunt, adică, Sunt mai este din mulți cei partea care au unui mult intenționat. mai mare de către cei 54. Da. Domnule Bulea, vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție. Vă doresc o seară liniștită și noi rămânem aici în continuare. O să discutăm cu președintele de onoare al Partidului Democrat, domnul Dumitru Diaconu, care este în direct cu Unica noi. vreau să spun, domnul Diaco, cu Da. aceste discuții nu a participat. Dumnealui a venit spre seara abia la președinție și el nu era în cunoștință de cauză. Am... Unica, un nume pot să vă spun, că domnul Diaco nu a participat. Da, am înțeles că voiam să-l Ceilalți, da. întreb. Mulțumesc! Toate bune! Mulțumesc foarte mult! Domnule Diacov, dacă ne auziți, dacă ne vedeți, bună seara! Vă aud și vă văd. Bună Da. seara. Și la mulți ani pentru ziua de ieri. Și multă Da, sănătate! mulțumesc. Domnule Diacov, vă rog să ne spuneți totuși cine din Partidul Democrat a vrut să subscrie acolo pentru înaintarea doamnei Durleșteanu? Nu, n-a vrut nimeni. Domnul Filip a fost invitat, din discuția care am avut-o eu cu domnul Filip, a fost invitată doamna Greceană în birou. I-a fost propus ca să semnăm, dar pe această listă am înțeles că erau deja 54 de semnături. Și atunci când s-a văzut acest lucru și formatul ăla care este deja cunoscut, noi am spus că cred că nu putem să semnăm, fiindcă noi am vrut să avem o discuție cu cei de la platforma Da, am vrut să avem o discuție cu cei de la Pro-Moldova, cu cei de la PAS și să găsim o soluție de compromis. Acum, după toată experiența pe care o aveți dumneavoastră în politică, ce se întâmplă în continuare? Republica Moldova nu a avut o astfel de experiență și o astfel de situație. Este, din punctul meu de vedere, este foarte complicată. Eu nu văd când noi o să ieșim din acest impas. Este foarte posibil ca să avem probleme cu Curtea Constituțională, adică nu noi, dar decretul emis de doamna președinte, așa am înțeles de la câțiva specialiști în domeniul constituțional, inclusiv domnul Tănase. Că ce anume? Că nu este motivația sau ce anume? Da, fiindcă conform aceeași decizii de anul trecut a Curții Constituționale, când se formalizează o majoritate, majoritatea este prioritară în nominalizarea candidaturii la funcția de prim-ministru, fiindcă guvernul se subordonează Parlamentului, dar nu președinției. Și președintele are numai misiunea de a desemna candidatura primului ministru. Adevărat, dar În primul varia. caz, în primul caz, când nu a existat o majoritate formalizată, doamna președinte, fără nicio problemă, a venit cu această candidatură, cu doamna Gavriliță. În situația când există aceste 54 de semnături, deja apar Bine, alte. dar la fel, tot domnul Tănase spune că președintele are voie ca să respingă odată candidatura venită din partea majorității dacă Da. are argumente care să stea în picioare. Nici o problemă. Doamna președinte poate să respingă, să vină cu argumentele necesare, fiindcă eu am auzit discuția despre deputat și despre poziția doamnei președinte trebuie să se refere la candidatura primului ministru și nu a deputaților. Care A, înaintează, da? deputa, a Da. deputaților trebuie să vii cu date, cu ăsta, trebuie să vină. Nu. Temerea, da, temerea ei din declarația pe care a făcut-o, cred că o să o și difuzăm în curând dacă cumva există. Lorena, eu am auzit temerea. Temerea Astea este sunt că deputatul. temeri. Astea sunt temeri. Nu sunt argumente serioase pentru astfel de decizii. Asta e problema. Da. Înțelegeți? Și. Dar pretenții față de doamna Durleșteanu, eu n-am auzit din partea doamnei președinte. Așa, am înțeles. Acum, mai departe, ce ne așteaptă? În primul rând, ce vreau să întreb? Văd că PD ar fi fost de acord ca să
intre cumva într-o nouă coaliție cu Partidul Socialiștilor, dacă a fost invitat la discuții la doamna Greceanu, să admitem, da? Și să acolo a văzut pe foaie Partidușor. Dacă nu vedea Partidușor acolo pe foaie semnăturile, ar fi semnat No, Partidul Democrat? noi am vorbit dimineață la fracțiune și am spus că noi dorim să discutăm cu fracțiunile astea legale din Parlament. Legale, da. Cu platforma, da, cu PAS-ul, să vedem în cazul dacă nu se votează. Dar era clar că nu se va vota candidatura Așa. doamnei Gavriliță, atunci care va fi următorul pas? Și? În culoare se vorbea că se caută candidaturi, practic era cunoscut că și platforma DA o să vină cu asumare răspunderii și cu candidatura proprie. Noi și această variantă cred că trebuia să o discutăm cu cei de la PAS și să nu iasă DA de unul singur. Din păcate s-a mers așa cam demonstrativ, unilateral. Și acum ne trezim într-o situație când decretul președintelui poate fi contestat, această contestație teoretic poate fi acceptată și intrăm într-o zonă absolut neclară și nu știm când ieșim. Fiindcă dacă este anulat decretul președintelui, această majoritate sau altă majoritate poate să vină încă o dată cu candidatura doamnei Durleșteanu sau altă candidatură și asta poate să meargă la nesfârșit. Și atunci îți pui întrebarea, nu, cum noi ieșim? Republica Moldova traversează o perioadă foarte complicată în viața sa și Da. economic, dar cel mai grav pandemic și așa mai departe. Și noi nu avem un guvern care să poată lua decizii. Chiar Partidul Democrat are, da. bugetul alegerilor parlamentare anticipate, fără un guvern legal, noi nu putem să-l aprobăm în Parlament, Da, pentru înțelegeți? că nu sunt prevăzuți bani pentru anticipate. Bine, Păi da, Partidul Democrat. și guvernul temporar nu poate da aviz pozitiv dar modificările la legea bugetului se face numai cu avizul pozitiv al guvernului. Bine, ce face mai departe Partidul Democrat? Care este parcursul pe care merge? Eu cred că cea mai ușoară misiune este a Partidului Democrat. Noi, Da. dacă avem parteneri cu cine discuta, discutăm și dacă există o propunere logică, poftim, nicio problemă. Noi considerăm că trebuie să existe un guvern care Domnule să Iacov, asume eu răspunderea am să pe vă perioadă întreb foarte. franc. Da? Partidul Democrat ar fi gata să voteze candidatura Marianei Durlășteanu sau altă Nu. candidatură, că avem tocmai trei astăzi? Nu vă închipuiți că noi n-am reușit să discutăm despre candidatura doamnei Dureșteanu. Eu, ca un om cu mai multă experiență, eu o cunosc pe doamna Dureșteanu, este profesionist, este om cu capacități bune de prim-ministru, este o persoană cu viziuni moderne, europene. Eu n-am obiecții la doamna Dar Dureșteanu. același lucru se spune și despre Natalia Gavriliță, de exemplu. Da, și despre Natalia Gavriliță. Sigur că eu venea astăzi să ies să spun că, stimați colegi, eu știu că voi nu votați, eu aș vota-o de unul singur. Dar Dar n-am ați să vota-o ajungem pentru la ridicol. calități sau ați vota-o pentru că nu vreți să se ajungă la anticipate? Pentru că și Pavel Filip a spus astăzi în Parlament că există un singur partid care își dorește cu adevărat anticipate. Nu, păi Lorena, așa și cam iese, nu? Iată, vedem ce spune platforma, da, vedem ce a spus Țicu și în Parlament, chiar de unul singur, un deputat. Există această Da. supărare, dacă vreți, că numai un grup parlamentar și-a asumat aceste decizii și-a asumat această responsabilitate și fără a asculta argumentele celorlalți, merge ca tancul înainte. Adică pas. Adică PAS, da. Am Și înțeles. problema este într-adevăr că chiar și logic s-ar cere un guvern care în 2-3 luni de zile
să creeze premize pentru alegeri anticipate, da, să rezolve multele probleme pe care, iată, și doamna Sandu s-a apucat, dar nu este misiunea președintelui de a semna acordul de finanțare și mai departe. Este misiunea guvernului. Așa este. Haideți să vedem. Înseamnă că, înțeleg eu din ceea ce spuneți, că Partidul Democrat este gata totuși să se așeze, să analizeze candidaturi, este gata să voteze candidaturi bune la funcția de prim-ministru. Există, înțeleg din ceea ce spuneți, tocmai două, dacă nu chiar trei. Așa că Partidul Democrat este gata să se așeze, să negocieze și să voteze. Eu, dacă eram în locul doamnei Sandu, încercam să impun Parlamentului un guvern pe bune. Iată guvernul Gavriliță trebuia venit și pasul să fie principalul propagandist acestui guvern, să voteze cu amândouă mâini, să convingă colegii ca să voteze ceilalți și să vedem cine nu votează. Cine nu votează pentru un guvern european, cine nu votează pentru măsurile de a ușura viața oamenilor, de a avansa pe calea integrării europene și multe lucruri. Partidul Socialiștilor, de exemplu. Păi bun, atunci nu votau socialiștii și era clar cine și ce votează. Păi, și da, doamna președinte demonstrează calitățile de mediator, de inițiator de dialog. Sunt calități care o să trebuiască, dacă nu acum, pe viitor, numai decât, înțelegeți? Da. Vă mulțumim foarte mult pentru intervenție, da, și vă doresc o seară liniștită și acum dați-mi voie ca să îl salut pe domnul Alexandru Slusar, care este în direct cu noi, e deputat Platforma DA, vicepreședinte al Parlamentului. Bună seara! Bună seara! Domnule Slusar, îmi cer scuze încă o dată că ne-am întins atât, dar astăzi la câte evenimente s-au întâmplat, eu mi-am tot schimbat de nu știu câte ori modul în care am decis să desfășor această emisiune. De aceea vreau să vă întreb, cum vedeți candidatura doamnei Gavriliță înaintată pentru a doua oară de către Igor Dodon, de către Maia Sandu, pardon, și apoi să vorbim despre candidatura înaintată de Igor Dodon? Nu pot să pronunț ceva nou decât ceea ce a fost mai înainte. Urmează să vedem care va fi dezvoltamentul juridic acest ping-pong între alianța Dodon-Șor și propunerea doamnei Maia Sandu. Vedem totuși până la urmă care candidatura va fi propusă, care candidatura urmează să fie votată în Parlament, probabil că Curtea Constituțională se va pronunța și va pune punct juridic vis-a-vis de această situație. Doamna Gavriliță, iarăși, vedem care va fi abordarea. Noi am propus candidatul nostru și nu vedem cu ce candidatura Platforma DA este mai rea decât candidatura doamnei Gavriliță. Așa. Candidatura propusă de Igor Dodon, cum vi se pare? Pentru noi nici nu putem discuta acest lucru, chiar dacă poate doamna Durleșteanu este profesionist, am auzit lucrurile bune despre dânsa, am auzit și niște momente mai puțin plăcute, dar ea este exponenta unei alianțe toxice. Alianța la care noi am ajuns cu părere de rău și noi am prezis și am anunțat și pe doamna Maia Sandu ieri despre această alianță. Am întrebat-o dacă doamna are planul B și cu părere de rău iată s-a întâmplat. Și doamna Durleșteanu este exponenta acestei coaliții. Nici vorba nu poate fi că noi să votăm această candidatură. Domnule Slusar, dar admiteți, de exemplu, varianta în care, fără Șor, de exemplu, da, s-ar agrea candidatura domnului Năstase și se vorbește despre acest scenariu, da? Platforma DA cu socialiștii. De către cine agrea? De către socialiști. Platforma, da. Haideți să nu mergem mai departe. Noi am spus foarte tranșant și foarte franc. Și asta a fost și scopul vizitei noastre de ieri la doamna Sandu. Așa. Când anumit troli și pretinși politicieni spuneau că se încropește coaliția, că nu știu ce, între PSRM, Platforma, da, nu știu care, unica întâlnirea noastră de seară era cu doamna Sandu. Noi am
trasat foarte clar. Noi acceptăm candidatura domnului Andrei Năstase, exponentul platformei DA, pentru a preveni crearea alianței toxice doar de la doamna președinte. Alte variante noi n-am discutat, n-am examinat. Coaliția cu cine? Adică cei ce dumneavoastră doar ați început discuția, că socialiștii cu cineva, cu șoriștii, asta coaliția. Asta coaliția. Cum vedeți pe noi în coaliția cu Șor? Cu Dodon. Cum vedeți pe noi într-o coaliție? Cu semnăturile. Nu, asta e ceva nefiresc pentru platforma, da. Nici nu s-a discutat nici pe departe acest scenariu la noi, la fracțiunea. Nu există așa scenariu pentru noi. Noi am spus că cea mai bună soluție, dacă este nevoie de platforma, da, doamna președinte este factorul de decizie. Și noi am solicitat de la doamna președinte să propună un guvern minoritar și am spus că platforma, da, în aceste condiții mai mult decât dificile, în situația când țara poate fi aruncată în mâinile celor care au furat această țară mai mulți ani, noi ne asumăm această responsabilitate. Și care a fost răspunsul doamnei Sandu? Care a fost răspunsul doamnei Sandu aseară la discuții? Doamna Sandu a venit cu un mesaj foarte evaziv. A zis că linia magistrală este alegerile anticipate, lucru cu care noi suntem de acord, dar am întrebat-o, ok, și dacă se creează această coaliție toxică, noi două zile în urmă deja am primit informația că alianța iată o ieșire. Ce facem mai departe? Alegerile anticipate, dar dacă este această alianță, apare situația constituțională, apare o criză și mai profundă. Care este următorul pas? Care este planul B? Și la această întrebare noi răspuns n-am primit. Și noi ne-au întrebat de care matematică la voi, da avem noi voturi, nu avem voturi. Și iată acum întrebarea mea, iată, noi suntem în situația mai bună? Noi suntem mai aproape de alegeri anticipate. Iată, noi intrăm într-un blocaj constituțional cu situația incertă, când o să fie declarate alegerile anticipate, când termină această criză economică, socială, cât o trăim fără guvern, rămâne o mare, mare întrebare. Da, are cineva soluții la aceste probleme? Are, credeți, cineva soluții? Clasa politică? Este vreun partid care are soluții pentru aceste probleme? Lorena, eu răspund pentru fracțiunea platformei, da, și pentru partidul care m-au delegat în Parlament. Noi am propus această soluție cu mai multe riscuri, cu situația, desigur, nu foarte plăcută pentru noi, dar când am intuit ce se coace în Parlament, am venit și am pus întrebarea și am venit cu soluție. Nu doar cu constatări, nu doar cu varianta de la distanță să observăm ce se întâmplă cu țara, dar am venit cu soluția. Soluția, ați văzut reacția care ați văzut. Noi tot timpul suntem caracterizați că în afară de declarații politice, tot timpul încercăm să venim cu soluțiile pentru rezolvarea problemelor. Noi am fost aleși în Parlament, eu vorbesc de ce, de o platformă, da, nu pentru a crea probleme, dar pentru a le soluționa. Noi am venit cu soluția. S-a ales altă variantă. Haideți să vedem la ce ajungem. Părerea mea că noi nu suntem mai aproape de alegeri anticipate după toate ce s-a întâmplat. Alianța a fost creată, așa cum noi și-am prezis. Acum se începe un ping-pong juridic-politic. Avem pe de o parte decizia curții condiționale, mai multe decizii, ultima din 6 august, pe de altă parte am luat act de poziția doamnei președinte și doamna probabil are propriile argumente. Până la urmă, punctul o să pună curtea condițională, dar noi nu știm când o să fie acest lucru, care o să fie punct și dacă după acest punct noi ne întoarcem la punctul zero și iar să mergem pe altă cale. Și toată această perioadă țara o să fie guvernată de executivul lui Dodon,
de oamenii lui în agențiile diferite, cu dilapidări, cu furturi, cu distrugerea proprietăților, cu calea ferată care este dusă spre faliment, cu carierele de zăcăminte care, unde se fură ca în codru, și multe, multe alte lucruri. Da. Până la alegeri anticipate și până la investirea unui guvern nou, întrebarea mea, mai rămâne ceva de la țara noastră? Da. Domnule Susar, vă mulțumim foarte mult. Da, apropo, Lorena, eu am ascultat pe șrecuistă, pe Bolea, care au spus că erau gata mai mulți deputați semneze declarația pentru doamna. Noi am aflat din presă. Noi știam că se coace această alianță. Noi nu știam din numele. Noi am aflat la orele 10 sau la 10:30 din presă. Nimeni din deputații platformei, da, din câte eu cunosc, nu a fost abordat pe acest subiect. Au fost diferite aluzii pe alte subiecte, dar pentru doamna Drăleșteană noi n-am fost invitați, noi n-am discutat acest subiect și dacă cineva ar fi propus că noi să intrăm în coaliție cu Șor, Dodon, să semnăm pentru doamna Drăleșteană cât de frumoasă și de bună nu era ea, din start acești oameni aveau să fie trimiși la origine. Așa că ceea ce spune tovarășul Bolea este o aberație crasă. Da, chiar trebuia să vă întreb acest lucru. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare la emisiune și, dată fiind situația, sunt convinsă că ne vom auzi și auzi și tot auzi, nu știu câtă vreme va dura. Noi astăzi am încercat să aflăm niște răspunsuri, dar de fapt vedem că situația este incertă și nu se știe când vom avea următorul pas. Vă mulțumim foarte mult, o seară liniștită vă dorim. Seara bună! Și acum dați-mi voie ca să-l salut pe domnul Ion Tăbârță, expert IDIS Viitorul, cu care încercăm să tragem niște concluzii pentru ziua de astăzi și să vedem aici, poate avem niște răspunsuri. Bună seara! Bună seara! Și scuzele noastre că un pic mai târziu decât ne-am înțeles, dar repet, o zi atât de în care lucrurile s-au schimbat la fiecare oră și a trebuit să ne dăm și noi după situație. Domnule Tăbârță, mulțumim mult că ați acceptat invitația noastră și ce vrem să aflăm în această seară este ce se întâmplă de fapt. Da? Înțelegem că Maia Sandu a venit cu aceeași candidatură invocând niște motive pentru a respinge propunerea venită de la socialiști. Dumneavoastră, cum vedeți această situație? Socialiștii spun că nu există motive, Maia Sandu spune că există. Ce înțelegem noi din asta? În această situație avem două decizii a Curții Constituționale. Una este cea din decembrie, anul 2015, în urma căreia Curtea Constituțională atunci a decis că dacă avem o candidatură formalizată la funcția de prim-ministru, însă formalizată pentru o listă de semnături 51 și plus, șeful statului este obligat să înainteze această candidatură în calitate de persoană care să formeze guvernul și cu guvernul și programul să vină în Parlament. Dacă nu există această majoritate formalizată, atunci deja este la discreția șefului statului să vină cu propria candidatură. Ceea ce am avut în turul întâi cu înaintarea doamnei Gavriliță în calitate de candidat. Așa. Însă, în replică, doamna președinte Maia Sandu vine făcând referință la o altă decizie a Curții Constituționale din aprilie 2013, și anume, prin acea decizie, domnului Vlad Filat, practic, i s-a blocat accesul de a reveni de la funcția de prim-ministru, invocându-se motive de integritate și se mai spunea cum în textul acelei decizii, cum putem noi să ne luptăm cu corupția și așa mai departe, dacă noi înaintăm din nou candidat o persoană care este un suspect de corupție. Noi nu suntem credibili în societate. Cam de genul așa era formularea în text. Da, dar acolo era vorba despre Filat și funcția de prim-ministru, iar aici este vorba despre coaliția, majoritatea care sprijină candidatura
doamnei Durleșteanu. Exact, exact. Și atunci mai mulți experți au spus că, de fapt, deși poate cumva pare exagerat acea decizie de a Curții Constituționale, însă acea decizie poate crea acele condiții în societate ca să fie ca un fel de proces de purificare pentru anumite persoane care sunt suspecte sau care avea probleme de integritate, ca cumva într-o formă sau alta să nu mai aibă accesul în politică sau să nu mai ocupe anumite funcții publice. Desigur, atunci este vorba despre o candidatură. Acum doamna președinte face referință la anumiți deputați din Parlament și trebuie să spunem că acolo sunt numeroși deputați care ușor nimeresc sub incidența Curții Constituționale din 22 aprilie 2013 și anume argumentarea ei de bază, esența acelei decizii. Și aici aceste două hotărâri bat cap în cap. Dar aș vrea să fac o precizare referitor la hotărârea Curții Constituționale din 2015. Da, este acea situație în care, ca să ne amintim, în care Timofte a refuzat ca să propună candidatura lui Plahotniuc, dacă ține minte. Da, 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 da. Și ulterior a venit Curtea Constituțională și a spus cu candidatura formalizată. Da. Însă, de fapt, când s-a scris textul Constituției, și nu era clar sau nu era această prevedere cu candidatură formalizată, candidatură care nu întrunește majoritatea în Parlament, era Republică semiprezidențială. Președintele era ales de popor. În 2015, în decembrie, președintele era ales încă de Parlament. Și argumentarea de ce apare această candidatură formalizată sunt două argumente de bază. Că Parlamentul și președinția, Parlamentul este ales de popor, președinția nu este ales de popor. Din punct de vedere ierarhic, Parlamentul este superior, pentru că are legitimitatea populației. Președinția nu are. Și în plus, a doilea argument, că președinția este emanația hotărârii în Parlament sau emanația Parlamentului. Și de aici această condiție cu candidatura formalizată. Acum trebuie să spunem că lucrurile s-au inversat. O adresare la Curtea Constituțională poate să schimbe din esența hotărârii constituționale din 29-30 decembrie 2015. Adică modalitatea de alegere a șefului de statului s-a schimbat. Dar ele s-au egalat și instituțiile. Exact, dar nu s-a schimbat această prevedere. Da, și s-a schimbat acea prevedere și sunt alte condiții deja. Din punct de vedere a legitimității și a ierarhic, din punct de vedere a susținerii populației, deja ele se plasează la același nivel ierarhic și totodată președinția sau președintele, mai exact, nu mai este emanația Parlamentului, cum era atunci în decembrie 2015. Da. Acum, ce scenarii vedeți dumneavoastră în continuare? Ce ne așteaptă în continuare? Evident, socialiștii au spus că se adresează la Curtea Constituțională, supărați că Maia Sandu este aproape de uzurparea puterii în stat, asta spun ei. Mai departe, cât și cum se prelungește această criză? Socialiștii au spus că chiar mâine vor veni cu o sesizare la Curtea Constituțională și nu vor accepta în Parlament nicio... sau doamna Gavriliță să vină până nu vom avea hotărârea Curții Constituționale. Da. Și mi se pare logică această situație sau această așteptare, această dezlegare. După ce vom avea hotărârea cu Curții Constituționale, probabil va fi mai clar. Oare Curtea Constituțională va impune șeful statului până la urmă să desemneze candidatura formalizată, doamna Durleșteanu, care, apropo, a venit cu unele precizări astăzi seara spunând că n-a știut că va vota și șor și așa mai departe, dar deja asta este o altă discuție. Da. Curtea Constituțională va spune că, de fapt, s-au schimbat condițiile din 2015 și până acum și nu o va impune pe președintele Maia Sandu să o desemneze, îi va lăsa dumneavoastră această marjă de a acționa în privința candidaturilor și, pe de o parte, ori vom avea candidatura doamnei Durleșteanu, și doamna Maia Sandu poate să nu o
Exact. Desemnează și atunci se merge la impeachment, la procedura de impeachment, sau Curtea Constituțională spune că, de fapt, doamna Maia Sandu poate să o înainteze sau este valabilă și constituțională decizia dumneiei de a înainta repetată doamna Gavriliță. Și deja mingea va fi pe terenul sau în Parlament, se va vota sau nu se va vota candidatura doamnei Gavriliță repetat sau la prezentarea repetată în legislativ. Da, luăm, de exemplu, varianta în care doamna Sandu, și nu excludem acest lucru din ceea ce a spus doamna Gavriliță, înțelegem că doamna Sandu insistă să nu înainteze o candidatură, să nu propună Parlamentului o candidatură pentru care semnează deputați cu care, mă rog, sunt, avem îndoieli cu privire la integritatea lor, da? Deci dumnea ei ar putea ajunge în această situație de impeachment. Acum, exact. Vreau să vă întreb ce șanse de reușită are această situație în condițiile în care este o procedură extrem de anevoioasă, cu 67 de voturi în Parlament, cu referendum ulterior, adică nu e atât de simplu ca să, eu știu, destitui un președinte. Această șansă, la moment, are puține șanse. Probabilitatea ei să treacă este mică. În primul rând, trebuie să existe acea majoritate constituțională, care la moment se pare că nu există. Dacă, într-adevăr, cei de la Partidul Democrat nu-și vor schimba poziția și în continuare vor merge spunând că ei susțin președintele în această dispută, că este evident că ei joacă acum în această dispută pe care are președintele cu Igor Dodon, cu socialiștii, totuși merg pe susținând președintele. Dar chiar dacă să admitem că trece în Parlament, să adună acea majoritate constituțională de 2/3, trebuie să meargă la vot. Și la vot este o condiție, trebuie să verific sau trebuie verificat, trebuie să fie acel număr necesar mai mult să voteze pentru demiterea doamnei Maia Sandu decât au votat-o. Da, 930 ceva de mii. Poate să fie, spre exemplu, 90% din cei care se prezintă la referendum să voteze pentru demiterea doamnei Maia Sandu din funcția de președinte, însă dacă nu se adună acest număr din 900 și ceva de mii sau nu se adună număr mai mare decât au votat pentru, atunci procedura sau referendumul cade sau procedura de impeachment cade. Așa, procedura de impeachment cade. Ok, am trecut și de procedura asta și ce se întâmplă în continuare? Pentru că ideea este că situația nu este deloc simplă și ea se poate duce foarte mult în timp. Cred că atunci deja doamna Maia Sandu, după procedura de impeachment, dacă rămâne în funcție și să ajunge la această procedură, poate direct să adreseze la Curtea Constituțională cu adresare că au fost întrunite condițiile privind dizolvarea Parlamentului. Că am avut o dispută între ea și Parlament, iar în această dispută populația a susținut-o pe ea și nu Parlamentul. Și în acest punct de vedere, chiar că Parlamentul își pierde orice legitimitate, dar și moral nu mai poate să continue. Așa, am înțeles acum, pentru că asta ar fi finalitatea. Deci din toate situațiile descrise, înțelegem că totuși Maia Sandu a dat șah PSRM-ului și nu invers, da? Ea a pus în șah PSRM-ul în acest moment. De fapt, șahul a jucat sau l-a început Igor Dodon. Da. Este suficient să ne uităm cum s-a anunțat candidatura, când, în timp când în Parlament doamna Gavriliță își prezenta cabinetul de miniștri și programul, Igor Dodon iese și anunță candidatura. Da. Practic, el a vrut să demonstreze că eu sunt centru decizional, că eu decid și, de fapt, nu Maia Sandu. El a vrut să impună condițiile jocului președintelui Maia Sandu. Și ca ea să joace după regulile impuse de către el. Însă am văzut această replică a președintelui Maia Sandu și este o replică, putem să spunem, cu una dură chiar, o replică pe măsură. Da, credeți că socialiștii s-au așteptat la această variantă sau s-au gândit, ok, noi am formalizat această majoritate, avem semnăturile necesare,
Ne ducem la așa și până seara Maia Sandu e obligată să vină cu decretul de desemnare a doamnei Durleșteanu. Când colo, surpriză! Probabil că pe undeva s-au așteptat, dar totuși cred că ei au insistat și vor insista că dumneavoastră încalcă Constituția și nu este prima dată. Deja acest teren, privind faptul că președintele Maia Sandu încalcă Constituția, a fost pregătit din timp. Ne aducem aminte în perioada când dumneavoastră nu desemna candidatura la funcția de prim-ministru, încercau să spună că și au pornit campanii mediatice, că încalcă Constituția. Da. Exact, cred că vor proceda și acum. Și deja avem această dispută și va fi această dispută pe etape. Prima, decizia Curții Constituționale, vom vedea ce va fi după asta, se va merge la impeachment, nu se va merge la impeachment. Până la urmă vom avea o dezlegare a situației, probabil ea se va lungi. Cea mai mare problemă este că, într-adevăr, că țara are nevoie de o guvernare și guvernul care este așa cum este el, administrează treburile în condiții foarte complicate pentru Republica Moldova, dar nu numai pentru Republica Moldova, trebuie să spunem acest lucru, însă pandemia, efecte social-economice și multe altele, cred că da, se vor adânci și mai mult. Da. Domnule Tăbărță, da, noi vă mulțumim din suflet pentru participare. Ne cerem scuze că v-am ținut să ne așteptați atâta timp, dar mulțumim pentru ceea ce ne-ați spus. Cel puțin știm ce variante există, la ce ne putem aștepta. Rămâne să vedem cum vor evolua lucrurile și ce răspuns va da Curtea Constituțională la sesizarea socialiștilor. Vă dorim o noapte liniștită și vă mulțumim foarte mult. Seară bună! Toate bune! Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că ne-ați urmărit în această seară. Vă dau întâlnire joia viitoare. Dacă între timp, bineînțeles, nu se întâmplă nimic ieșit din comun, ne vedem începând de astăzi în fiecare joi la ora 21. Mulțumim că ne-ați urmărit. O seară frumoasă tuturor!